Salut, eu sunt Horia, iar aceasta este prima mea filmare pe YouTube, așa că urează-mi baftă și hai cu mine să vezi despre ce e vorba. Ia să vedem. Nu, e papaya. Hai că ținem cu tine. Fructul dragonului. Corect, ai 10 euro. Hai să vedem, următorul. Până greșești. Aoleu. Papaya? Nu, se numește Granadia. Ne pare bine să stai să-ți dau aia 10 euro. Știam, mi-ai dat în ochi și nu știam de ce. Poftim. Seară bună. Nici eu nu știu dacă știu. Da, dacă mănânc mai banane și... Bună, fetelor! Am o provocare pentru voi. Am aici 7 fructe, iar pentru fiecare fruct pe care voi îl ghiciți, noi vă dăm 10 euro, dacă participați. La prima greșeală, jocul se oprește. Hai să vedem aici. Vă urez să aveți noroc. Două fructe sunt foarte ușoare. Hai că sigur le știți. Punem mâna pe ele? Da, puteți și le scoateți, care vreți voi. Ah, ok. Lasă-o mai întâi pe colega ta să ghicească și pe urmă participi. Ăsta e Starfruit. Cum? Știu că jucam Fruit Ninja și ăsta dădea stele, e Starfruit. Corect, ai 10 euro. Lasă asta deoparte. Nu, ține-l totul, așa. Și mai extrage. Nu, totul, până greșești, până la prima greșeală. Are voie să mă ajute sau eu suntem separat? Nu, tu ești acum pe cont propriu. Ia să vedem. Eu am mai văzut chestia asta, dar nu știu. S-ar vrea să fie greșit, dar o să zic papaya. Corect, ai 20 de euro. Băi! Haide. Ăsta e Dragon Fruit. Corect, ai 30 de euro. Dar nu mai am mâini. De o să mai țin eu. Fuck. Pardon. Nu știu dacă am voie să zic asta din cameră. Hai să vedem. Toată lumea s-a încurcat la ăsta. Poate, cine știe. O literă. 3, 2, 1, 0. Se numește Granadia. Nu am auzit. Ne pare bine că ați participat, să-ți dau. Stai așa să Mulțumesc că mi-ați dat ocazia să aflu că ăsta e un papaya. faci mâna acolo și scoți. La primul fruct pe care îl spui greșit, jocul se oprește. Hai să vedem. Ok. Cine prim? Hai să vedem care e norocos. Fiecare câte 6. Nu, dar poți să-l scoți, poți să te uiți la el. Ia scoate. Da, un dubleac. Nu, se cheamă E papaya. Uite, vezi, prietena ta. Ai ghicit ea. O punem dacă ai ghicit ea? Acum ai și tu o șansă. Hai. Hai să vedem. Mai unul singur mai e ușor. Am simțit foarte dubios că vedem că e pomelo. Hai să vedem aici. Poți să-l scoți, să te uiți la el. Hai că gen poți să te uiți. Ce? Hai de capul meu. Nu, pe de cocos cum dracu? Corect, ai 10 euro. 10 euro. Ce? Așa, haide. Ok. Hai, că tu l-ai ghicit. Jesus, asta sunt două pungi aici. Nu, astea sunt mici, astea sunt prune toată ziua. Pune. Ce sunt astea? Să vedem dacă știi aici. Doamne, iartă-mă, sunt astea. Nu sunt Nu sunt mandarine. Se numesc Kumquat. Ne pare bine că ai participat și ai câștigat Kumquat. Ai câștigat 10 euro. N-am mai auzit de asta, da. N-am auzit în viața mea, Jesus, Ne-a părut bine. Ce mișto. Zi bună. Poftim? N-ai dat vreun bani? Nu, voi nu dați niciun ban, voi doar trebuie să ghiciți. Hai, care alege primul? Da, dar dacă sunt Haide. voiași. Nu, îți garantez. Hai că tu știi mai bine. Poți să-l scoți, să vezi ce este și atunci ghicești. Ia să vedem, uite-te la el. Nu, te poți uita. Și de fapt, da, eu sunt atât de proastă încât nu știu ce e, știi? Hai să vedem. Aș zice dublecel, Se numește papaya. papaya. Ne pare bine că ați participat. Aveam două fructe ușoare pe aici, un mango, ceva. Bă, să aveți să faceți primul. Da, poți să te uiți, nu, poți să te extragi și poți să te uiți, da. Hai să vedem. Ce? Ia să vedem dacă știi cum se numește. Trei, 2, Ceva cu un G? corect, cu G. Hai că Poți să-l ajut? poți să-l ajuți dacă știi normal. Guava? Nu. Nu e ceva gondol, ceva? Se numește Granadia. E o grenadă. Mi pare bine că ați participat. Mulțumesc. Aceasta a fost filmarea mea pentru astăzi. Sper că v-a plăcut, iar dacă v-a plăcut, abonați-vă canalului meu să vedeți o nouă provocare săptămâna viitoare.